și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă-vă de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. A Ta este împărăția și puterea și mărirea Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Stăpâne, Doamne, Dumnezeu nostru, unul nenăscut Fiule și cuvântul Tatălui, care nu prin patima Ta toate legătură păcatele noastre, și ai suflat în viețile apostolului Tăi și ai zis, luați de Sfânt, că veți ierta păcatele zvărete al oșcurile vețineții nu te vor fi. Tu, Stăpâne, prin Sfinții Tăi apostoli, ai dăruit și preoțului ca să vârșesele Sfinte în Sfântă Biserica Ta, să ierte păcatele pe pământ, să lege, să dezlege orice legătură de nedreptate. Deci acum te rugăm pentru robite aceștia care stau înaintea Ta. Dăruiește-lor mila Ta, rupe legătură, jământul și ablestemul care s-au legat. Și orice au vorbit din neștiință sau de luare minte, sau de lucrat ceva de slăbiciuni de suflet, cel ce știi slăbiciunea omenească, ca un iubitor de oameni și bun stăpân, toate păcatele, cele voie, cele fără de voie, iartă-le. Tu cel ce dezlegi pe cele gați, cel ce zici pe cel să faci, dădejdea celor desnăjuiți, odina celor seniți, dezleagă-și probita aceștia din legătură păcatelor lor, că s-a preamărit prea sufletul Tău împreună cu al Părintele Tău cel fără de început, cu al prea Sfântului și bunul de viață, Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Îndurate, Doamne, bunule și iubitorule de oameni, care pentru îndrăle Tale trimiți pe-au născut Fiul Tău în lume, ca să rupă zapsul păcatelor cească noastră, să dezlege legătură și legați de păcate, și să provodăiască cel robiți iertare, cu stăpâne și robite aceștia, elberează cu bunătatea Ta de legăturile ce se puse asupra lor, și le dorește lor fără de păcate tot timpul și locul să se apropie cu îndrăznire către slava Ta și cuget grasă cea de la Tine, mila Ta cea mare, că milostiv și viitor de oameni Dumnezeu ești ce slavă înălțăm Tatălui și Fiului Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecii, amin. Mulțumim Ție, stăpânitorule de oameni, Împăratul Viacului, Jătătorul Bunătăților, Cel ce-ai stricat prietețe în mijloc al vrajbei și-a dorit pace neamul omenesc, Cel și acum ai dorit pace robile Tăi. Rădăcinează între și frica Ta și dragoste nu spre altă întărește, stinge toate vrajba, te părtează și trezește toate îndemne spre dezvinare, că Tu ești pacea noastră, ți-e slavă înălțăm Tatălui și Fiului Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecii, amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Stăpânea toate viitorile, Doctorul sufletelor și al trupurilor, Cel ce smerește în alți, care cer și iarăși te mădești, cercetează cu mila Ta pe robii Tăi că sunt bolnavi. Din de brațul Tău cel plin de tămăduire de doctorii și tămăduiește pe aceștia. Ridică-i din pace de boală și ceartă, dure, putințe. Depărtează-le toată durerea și boala. Poruncește boli și răutăți, ducă-ți, depărtează locuri pustii și asta acolo până la sfârșitul veacului. Depărtează, Doamne, această boală și răutate din cap, din creier, din ochi, din buze, din dinți, din măsele, din nări, din urei, din grumaj, din toate mădulanilor și pe grabnic sănătoși. Temete începător la răutății de Dumnezeu, de cel ce șade pe scaun de heruvim și vasă, judeci toate lumea și pe tine însuți. Iată că îți poruncește pe mine Sfântul Preot. Ție, diavole, să te depărtezi cu toată răutatea de la robii și la Dumnezeu. Depărtează-te boală urâtă din cap, din creier, din ochi, din buze, din dinți, din măsele, din nări, din urechi, din grumaj, din toate mădularele lor, te jur cu numele mare de Dumnezeu și Mântuitorul nostru Iisus Hristos, prea curată lui Maică și cu toate puterile cerești, ca să nu mai vii să bate îndeacum de robii și la Dumnezeu, ci de grab depărtează-l aceștia, că sunt botezați și pecetuiți în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și vecii vecii. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Dumnezeul nostru, care din preună cu Sfânta Patriarhul Avraam, ai călătorit în Mesopotamie,
Trebuiți să logodească pe stăpânii să-i stac și prin jocirea sfatului de apă descoperiți să logodească pe Rebecca. Însă-ți binecuvântează probiștoabile tale și dăreștilor de zegare, cunilor și aștola păstrelor pe voia ta cea sfântă. Punește pe ei cu sfânta taina cunii că tu din început ai făcut bărbași femeiști la tine să dă bărbat femeiești pe aștori spre venirea neamul omenesc. Însă-ți dar, Doamne, Zeul nostru, care-i trimis adevărul peste moșteria ta și păgăduința ta pe slobii tăi părinții noștri, celeșec tăi, pe care neam și neam, caută până să vii slobii și oamenii tale și dăreștilor de zegare, cunilor și aștola căsătrelor pe voia ta cea sfântă. Că Doamne, așa să dea logării să întărească toate prin Sfânta Taina Cumniei. Prin El s-a dat lui Iosif stăpânirea în Egipt, prin El s-a preamărit Daniel în țara Babilonii. Prin El s-a arătat adevărul Tamare, prin El, Părinte nostru, cel Ceresc, s-a îndurat pe Fiul cel Ispitor, care a zis, uitați-ne în dreapta Lui și junghim de Cel ce grați, mă când să ne veselim. Această dreapta Ta, Doamne, trămat pe Moise în Marea Roșie, căci prin cuvântul Tău, cel adevărat, cerurile s-au întâlnit și pământul s-a îndreviat. Și dreapte robile tăi să binecuvânteze cuvântul tău cel puternic și brațul tău cel înalt. Însă-ți dați și acum, stăpâne, binecuvântează pe robii și robile tale, că tu ești cel ce binecuvântezi, sfințești toate câte sunt. Și ți-e slavă, Dumnezeu, împreună și cel fără început al tău, Părinte, prea Sfântului și bunului viață, păcătorul tău, dracu și pure și vecii vecii, amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, să ne stați, Dumnezeu, lăsă-l mai înainte de veci, împreună, fără de început, pe ființă cu Tatăl cel fără de început. Și cu Duhul cel fără de început și nedespărțit. Care te-ai făcut în cer și neschimbat ai făcut om, ca să liberezi pe om de șelăciunea diavolului și de muncirea lui, să strici toate facerile lui de rău cel drăcești. Iar Sfinților Tăi ucenici și apostoli, le-ai dat putere să calce peste șerși, peste scorpii și peste toată puterea vrăjmașului. Ți-ai acum puterea din să ne rugăm noi nefericii robii tăi. Caută prostivire spre robii tăi aceștia de față și toți de la casele lor. De supărările cele rele de viclenilor oameni, ale otrăvitorilor, de scântătorilor, ale fermecătorilor, safermecătoarelor și viclelor deavoli, mântuiește-i pe aceștia bântuiți și înfărați, că toate acestea sunt ție cu putința le dispit cu iubirea de oameni și într-un nimic care pacea le întoarce. Pentru că fără dispit să vățească în cer și robii tăi, de acele supărări și dobitoa celor pasă pe dracă de Dumnezeu nostru, că ne milește, mântuiește, slavă, lățăr, împreună și cerul pădă cept al tău, Părinte, prea sfântul și bune viață, făgătorul tău, doacum și pure și veci, veci, amin. Domnul să rugăm, Doamne, Doamne, Doamne Zeul nostru, care cu chipul Tău ai cinstit pe oameni și ne-ai îmbrăcat cu voie de sine stăpânitare. Cel care a intrat în biserică la jumătățirea praznicului și a învățat pe oameni, încât se mirau popoare, ziceau, de unde știe acesta Scriptura neînvățat fiind? Și David grește, veniți fiilor, ascultați-vă pe mine, frica Domnului vă voi învăța pe voi. Cel ce a învățat pe Solomon înțelepciunea, Dumnezeul a tuturor cuvântului împărate al tuturor, deschide sufletul și inima și gura mintele, mintea robilor și oameni Dumnezeu, elevi, studenți care sunt în examen, ca să cunoască, într-o reușită lor la examen, ca să cunoască adevărul, să facă voia ta și ferește pe drăși de toată ispita devolească, păzindu-i într-o toate zilele vieții lor și fă să sporească totdeauna într-o toate poruncile tale, pentru că cele preacurate, Maicii tale și a tuturor Sfinților tăi, că Tu ești cercetătorul sufletelor și al trupurilor noastre, Hristoase, Dumnezeu nostru, slavă, înălțăm, împreună și Părintele Tău cel până de început și pe Sfântul și Bunii Viață, Păcătorul Tău Duh, acum și până și în vecii vecii, amin. Să vie Dumnezeu să-i sfiați vrăjmașii Lui, să fugă de la fața Lui cel ce văd pe tânsul, precum se stinge fumul, să se stingă, precum se topește ceara la fața focului. Așa se pleacă diavolul cei fermecători, spunători la fața Dumnezeu, dar Dumnezeu aceștia să fugă, Domnul să se rească, să fugă, să păteze la casa